O Doamne, Tată, vin din nou înaintea Ta, așa cum sunt, starea mea, povara, înjurările mele. Și în baza cuvântului Tău, dacă ne mărturisim păcatele, Tu ești credincios și drept să mi ierți. Te rog, Doamne, iartă-mi toate păcatele mele cele multe, făcute cu voie sau fără voie, cu știință sau fără știință, pe care le-am mărturisit înaintea Ta. Dar te rog, Doamne, iartă-mi și păcatele pe care nu le-am mărturisit înaintea Ta, pe care Tu le cunoști. Și te rog, descoperă-mi-le Tu prin Duhul Tău Sfânt, ca să nu le mai fac, să nu mai păcătuiesc, să nu mai citesc față Ta. Și apoi, o Doamne, în baza cuvântului Tău, Doamne, eu cred, Doamne, că sângele Domnului Iisus Hristos mă curățește de orice păcat, de orice fără de lege. De aceea curățește-mă Tu de orice păcat, de orice fără de lege, prin sângele sfânt al Domnului Iisus Hristos curs pe crucea din Golgota. Și ajută-mă, Doamne, să nu mai păcătuiesc, să nu mai întristez fața Ta, ci să trăiesc o viață de biruință cu Tine și prin Tine. Și să trăiesc o viață după voia Ta. Amin. Schimbă-mi inima, fă-mă mai curat, mai real, mai sfânt, mai adevărat. Tu ești olarul, iar eu lutul. Fă-mă să seamăn, Doamne, cu Tine. Schimbă-mi inima, fă-mă mai curat, mai real, mai sfânt, mai adevărat.